Descurbinează-ți meu șervețelul că m-am emoționat. Când m-am născut, Am leșinat. Vulpița o să fie invidioasă. pe la căminori, eu ce-am crescut. Crescut. Pe la căminori, eu ce-am crescut. Ce Delia, ce Andra. Acum bătălia în trending pe YouTube este între Jador, Vulpița, Viorel și Floricica. Nu știu ce s-a întâmplat, Nici eu nu știu, dar sigur Maria Dragomiru e în depresie. nu știu ce era cu mine, Cu mine. de te-ai supăra pe mine, de te-ai supăra pe mine. Pe mine. Mai ții minte în seara care, când ți-am dat un dar, o floare, Dă-ți cu reveneală. și ți-am dat o sărutare, și ți-am dat un dar, o floare. Te iubesc, te Te iubesc. iubesc, ca în prima clipă. Clipa. Și dacă vrei să ne împăcăm, să ne împăcăm, să Tu și cu Vulpița. Se ceartă cu bărbatul și vrea să te pace cu Rafa. ne împăcăm. Te iubesc, Whitney Houston de România. of, Doamne, ca în prima clipă. Ca în prima clipă. Ca în prima clipă. Și dacă vrei, o să luăm, o să luăm. Ce? Mâine, Floricica anunță vreun concert pe la Romexpo cum face Delia în mașină.